Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom discuta despre Huawei și despre magazinul lor App Gallery, care s-a mai dezvoltat între timp. După cum bine știți, Huawei și-a dezvoltat propria lor bulă, a.k.a. propriul lor ecosistem, unde au și tablete, și laptopuri, și evident telefoanele mobile. Toate sunt interconectate și au un workflow destul de interesant. Dar astăzi ne vom orienta atenția către App Gallery și cu această ocazie vă prezint și Huawei Nova 9, un telefon recent lansat de Huawei, evident fără Google Play Services, dar nu am simțit nevoia de aceste servicii de la Google, pentru că m-am descurcat și am putut să instalez ce vreau eu pe acest telefon. Și, evident, hai să vă arăt cum. Iar spre finalul videoclipului vom vorbi puțin și despre telefonul în sine, pentru că e un telefon interesant. Nova 9 este un telefon mid-range, un telefon ce are un design ce mi-aduce aminte de Huawei P30 Pro, mai puțin, evident, camera bump-ul. Partea laterală, sau mai bine spus rama, îmi aduce aminte de Huawei Mate 30, dacă nu mă înșel. În orice caz, este o ramă foarte subțire. Aici, în zona butoanelor, este un pic îngroșată ca să aibă butoanele fizic loc pe ramă. Telefonul este un sandwich de sticlă, iar finisajul este mat satinat, frosted glass mai bine spus. Este un finisaj rezistent la amprente și care reflectă lumina diferit în funcție de unghiul la care aceasta bate. La baza telefonului avem sertarul, gaura pentru microfon, mufa USB Type-C, grila difuzorului și este unul singur, iar în partea de sus mai avem o gaură pentru microfonul secundar. Pe partea de ecran avem un panou OLED cu 1 miliard de culori, HDR10 și refresh rate la 120 de Hz. Este un aspect destul de înalt, 19,5 pe 9. Avem o densitate de 392 de pixel per inch și o rezoluție Full HD, mai precis 2340 de pixel pe 1080. Ecranul este viu, îmi place foarte mult, este precis, iar textul mic este redat de asemenea cu acuratețe destul de mare. Dacă dorești, poți modifica preferințele de aici din setările pentru display, Color Mode and Temperature. Ai două moduri, normal, vivid, sau poți modifica manual temperatura de culoare. Pe partea de componente interne avem un procesor Snapdragon 778 4G cuplat cu 8 GB RAM și 128 sau 256 de GB spațiu de stocare intern. Să nu uităm și despre sistemul de operare. Hai să mergem în setări să vedem despre ce este vorba. Huawei Nova 9, Emotion UI 12.0.1, cel mai probabil este bazat pe Android 11. În orice caz, sistemul de operare se mișcă destul de rapid, îmi plac animațiile în combinație cu 120 de Hz. Experiența vizuală este foarte bună, foarte interesantă. Acuratețea culorilor de asemenea și ea este bună și nu am absolut deloc de ce să mă plâng din acest punct de vedere. Am aici câteva aplicații instalate, Vivaldi pe care îl găsim pe Huawei App Gallery, VN, o aplicație despre care am vorbit într-un episod anterior, o aplicație care îmi place mie foarte mult și este destul de populară aici în App Gallery, se numește Curve. Curve este o aplicație în care îți poți adăuga diferite carduri și poți plăti wireless cu un telefon Huawei. De multe ori am stat și mă gândesc, ok, ce faci dacă nu ai anumite aplicații? Dar uite că ai această opțiune să folosești Curve și nu trebuie să instalezi fiecare aplicație în parte. Dar de curiozitate voi căuta BT. Ia să vedem BT, NeoBT, da, este aplicația celor de la Banca Transilvania, ING, ia să vedem. Yes, ING Home Bank există. Raiffeisen. Yes. Ați prins voi ideea, aplicațiile băncilor populare sunt deja prezente aici în acest store, în acest ecosistem. Hai să vedem cum stăm cu editarea foto-video. Aplicația mea preferată, Snapseed.
Uite că am găsit cu Petal Search. Get. Continue. Ia să vedem unde ne trimite. Ne trimite pe APK Pure. Da, APK Pure. Putem descărca APK-ul și îl putem instala fără absolut nicio problemă. Recomand să descarci magazinul APK Pure pentru că toate aplicațiile instalate din acel loc se vor actualiza automat dacă vrei. Evident, poți să ai două magazine, poți să ai App Gallery și poți să ai APK Pure. Ia să vedem, Snapseed pornește. Da, pornește fără absolut nicio problemă. VN, o aplicație de editare video pe care v-am prezentat-o într-un episod anterior. O aplicație care îmi place foarte mult și este disponibilă direct din App Gallery, fără să fiu nevoit să instalez APK-ul în sine. De asemenea, aplicațiile pentru rețele de socializare se pot descărca folosind Petal Search. Poți să cauți Facebook. Ia să vedem, Facebook. Mă trimite pe varianta mobilă a site-ului, îmi dă un rezultat de pe APK Pure, pot să dau direct install. Download this file, bla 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 bla, putem să descărcăm și APK-ul este deja în telefonul nostru. După cum puteți observa, din punct de vedere al utilizării, nu am întâmpinat absolut nicio problemă, cu o mică excepție. Aici, pe ecran, imediat cum pornește telefonul și cum faci setup-ul inițial, ai câteva foldere cu sugestii pentru aplicații. Mie mi se pare bloatware, dar evident poți să ștergi aceste foldere și poți să dezinstalezi acele aplicații. Și pentru că tot vorbeam de setup-ul inițial, nu am făcut un cont. Și ca să faci un cont, e foarte, foarte simplu. Deschizi App Gallery, te duci la Me, log in to your Huawei ID, register, next, agree. Pentru că facem un cont fictiv, o să pun o dată fictivă, next, use email address. Ok, și o să avem o adresă de e-mail, o să o numim Firemancer. Next. Parolă. După ce ai completat parola dorită, va trebui să-ți introduci numărul de telefon, însă noi avem deja un cont și nu are rost să facem două conturi pe același număr de telefon, însă va trebui să introduci un cod pe care îl primești prin SMS și cam asta este tot. Toate lucrurile tale se vor sincroniza cu acel cont și le vei avea și pe o tabletă, și pe un telefon, și pe un laptop de la Huawei. Iar acum să vorbim și despre camere, pentru că telefonul acesta nu are doar un design drăguț asupra modulului pentru camere, ci are un senzor principal de 50 de megapixel f1.9, un senzor secundar de 8 megapixel f2.2 ultra-wide și în final cele două lentile macro și depth f2.4. Utilizarea camerei a rezultat într-o experiență mixtă. Cadrele în lumină naturală sunt în general foarte bune. Obiectele fotografiate îndeaproape, precum lacătul sau frunza, sunt pline de detalii, iar culorile sunt precise. Expunerea este bună, iar balansul de alb este autoselectat corect. Ce nu m-a cucerit a fost camera ultra-wide. Cadrele sunt mediocre, iar culorile nu sunt așa vibrante ca pe senzorul principal. Pe partea cealaltă, HDR-ul păstrează culorile și echilibrul, iar telefonul se descurcă și în situații ceva mai dificile. Camera macro își dovedește utilitatea atunci când vrei o imagine mărită a unui subiect mic. Însă, pentru a profita la maximum de cei 2 megapixeli, ai nevoie de lumină foarte bună. În caz contrar, cadrele prezintă zgomot și un nivel scăzut de detaliu. În orice caz, dacă nu îți plac fotografiile crude din telefonul mobil, poți să descarci orice alt soft folosind Petal Search sau folosind Huawei App Gallery. Cam asta ar fi de spus despre telefonul în sine. Este un mid-range cu aspect și feeling premium și apreciez foarte mult acest lucru pentru că Huawei nu a tăiat niciun colț, cum spun americanii, în fabricarea acestui model. Îmi place cum se simte în mână, îmi place cum se simte în buzunar. În ciuda faptului că spatele este mat, ai o aderență destul de bună și nu zic că ar trebui să nu folosești o husă, dar cu siguranță te poți bucura de aspectul lui fără să-ți alunece telefonul din mână, ceea ce mi se pare un plus, având în vedere că dimensiunea lui este destul de mare
și cu toții știm problemele telefoanelor mari. Mai greu de manipulat și mai ușor de alunecat. Per total, îmi place telefonul. Dacă aș fi pasionat de fotografie și nu mi-aș permite un aparat de fotografiat performant, Huawei Nova 9 poate ar fi a doua sau a treia alegere. De ce spun acest lucru? E bine, senzorul principal este foarte bun. Cadrele mi-au plăcut foarte mult. În schimb, restul senzorilor nu m-au cucerit atât de mult. Chiar dacă am softuri pe care pot să le folosesc să editez pozele, aș prefera să am un telefon care mi oferă o calitate peste medie direct din start, fără să trebuiască să alterez eu rezultatul. În schimb, Huawei Nova 9 acum mi se pare un telefon exact ca toate celelalte telefoane, într-un sens pozitiv. De ce spun acest lucru? Pentru că nu e ca și cum rulează un sistem obscur de operare și nu ai posibilitatea să instalezi un soft. Da, acum ai Petal Search, acum poți să ai o alegere mai mare când vine vorba de aplicațiile pe care le găsești în magazinul lor propriu. Un APK e un APK. Dacă nu știi să descarci un APK sau nu știi să cauți o aplicație, cu siguranță ai un prieten care se pricepe la calculatoare, să spunem așa. Deci nu mi se pare un capăt de țară. Iar în experiența pe care am avut-o cu acest telefon, nu am avut senzația că am ceva ultra diferit în mână. Da, într-adevăr, Emotion UI este diferit față de restul interfețelor. Felul în care ajungi la o setare poate este diferit față de alte sisteme de operare, dar la bază funcționalitatea este una și aceeași. Poți plăti cu telefonul? Da. Poți să dai apeluri și să stai pe rețele de socializare? Da. Poți să consumi multimedia? Da. Și atunci nu văd de ce nu ai lua în considerare un telefon de la Huawei. Sunt foarte curios să aflu și părerea voastră despre acest telefon. Mie unul știu că îmi place și l-aș recomanda persoanelor care își doresc un telefon mid-range cu un aspect ceva mai bine finisat decât majoritatea telefoanelor mid-range de pe piață. Evident, verificați descrierea videoclipului pentru mai multe detalii și prețuri actualizate. Salut!